În sfârșit am aflat cum funcționează notificările YouTube și de asemenea de ce unii abonați nu primesc aceste notificări atunci când încărcăm un clip. Rămâneți alături ca să vă explic exact. Dacă ești interesat de trucuri sau sfaturi care să te ajute să domini YouTube și Google, te invit să te abonezi la acest canal. Salut, sunt Ionuț.ro, bun venit pe un nou clip. Deci ce înseamnă notificări pentru YouTube? În primul rând înseamnă push notification pe aplicațiile de iOS sau pe Android. De asemenea, mesajele care le primiți pe e-mail în momentul în care încarcă un canal, un clip și de asemenea acel inbox YouTube, în momentul în care s-a încărcat un clip, primiți un mesaj pe diversele voastre browsere. Cine primesc aceste notificări? În primul rând, notificările le vor primi cei care au apăsat și clopoțelul. Dacă nu au apăsat clopoțelul, e posibil să nu se primească aceste notificări. Apoi, din când în când, YouTube mai testează. Verifică ce canale urmărește utilizatorul, acele canale la care s-a abonat și din când în când mai trimite notificări și de la acele canale. Dar, bineînțeles, se uită, verifică dacă acel utilizator va și da curs acelor notificări și dacă se întâmplă acest lucru, atunci va primi mai des utilizatorul notificări că un canal sau altul la care nu a apăsat clopoțelul au postat ceva nou. Același principiu este valabil și pentru clipurile live. Dacă au apăsat clopoțelul, primesc notificări, dacă nu, vor primi doar din când în când aceste notificări pentru a testa dacă utilizatorul dorește să vadă conținutul acelui canal. Nu uitați, notificările funcționează doar pentru contul pe care sunteți logat, indiferent că e vorba de browser sau de aplicația de YouTube. Dacă aveți un cont pe care sunteți logat, veți primi notificări în momentul în care un canal la care sunteți abonat și ați apăsat clopoțelul a postat ceva. Dacă sunteți abonați cu alte conturi la canale și ați apăsat clopoțelul, nu veți primi aceste notificări pentru că, repet, nu sunteți logați pe acele conturi. Totuși, unii creatori de conținut au pus întrebarea de ce nu s-a făcut setarea ca abonații să primească notificări de la toate canalele la care sunt ei abonați. YouTube a făcut acest test de-a lungul timpului și a observat un lucru îngrijorător. În momentul în care abonații primeau notificări de la toate canalele lor, mai devreme sau mai târziu ajungeau să oprească notificările din aplicația YouTube. Asta înseamnă că nicio notificare de la niciun canal nu ar mai fi ajuns la ei, asta înseamnă că toți creatorii de conținut aveau de suferit. Un alt test făcut de cei de la YouTube este acela că în momentul în care cineva se abona, clopoțelul era activat by default, fără să fie nevoie de acțiunea celui care se abona. Adică dacă te abonai, automat era activat și clopoțelul. În primă fază, testele au arătat că au crescut vizionările la canalele la care s-a făcut această setare, doar că testele acestea au continuat și s-a observat că utilizatorii ajungeau să se dezaboneze de la canalele la care au primit notificările automat. De asemenea, ca și în cazul precedent, ajungeau să scoată notificările de la aplicația YouTube. Din nou, lucruri negative, utilizatorii canalele acelea nu mai primeau nicio vizionare de la abonații lor, care fie se dezabonau, fie își scoteau notificările. YouTube a testat și a descoperit că acea iconiță cu clopoțelul poate fi derutantă pentru foarte multe persoane. Astfel, erau persoane care se plângeau că, deși au apăsat clopoțelul, nu primeau notificări când YouTuberul lor preferat posta ceva. YouTube a descoperit că foarte multe dintre aceste persoane scoteau notificările de la aplicația YouTube, astfel încât nu mai primeau acele notificări, deși apăsaseră clopoțelul. Pentru a preveni acest lucru, YouTube a făcut în ultima perioadă anumite schimbări. Astfel, dacă o persoană nu are activate notificările din aplicație, va vedea în momentul în care vrea să se aboneze, va vedea un clopoțel tăiat cu o linie. În momentul în care cineva apasă pe acel clopoțel tăiat cu o linie, va fi redirecționat către setările care îi permit să activeze notificările de la aplicația YouTube. Fie că e vorba de iOS, fie că e vorba de YouTube. Acest lucru a determinat o creștere foarte mare a numărului de vizionări. Recent, YouTube a mai introdus ceva legat de aceste notificări. În momentul în care o persoană se abonează la un canal și totuși are notificările oprite din aplicație, apare un pop-up care o anunță pe acea persoană că notificările nu sunt activate și dacă acea persoană apasă pe acel pop-up,
este redirecționată către setările care permit activarea notificărilor pe aplicații, indiferent de sistemul de operație. Toate aceste noutăți le-am aflat și eu de pe canalul Creator Insider, un canal care aparține unor angajați YouTube și care iau interviul la alți angajați YouTube. Este un canal prin care YouTube dorește să țină legătura mai strânsă cu creatorii de conținut, cu utilizatorii YouTube, pentru a răspunde la toate întrebările pe care aceștia le-ar putea avea. YouTube recunoaște de asemenea că sunt probleme cu aceste notificări. De foarte multe ori există anumite perioade din zi în care mulți creatori postează în același timp. Sunt ore de după amiază, cum ar fi 4 după amiază, 5 după amiază, 3 după amiază, la care sunt postate foarte multe clipuri și atunci YouTube este nevoit să trimită foarte multe notificări. De cele mai multe ori, YouTube nu are probleme cu acest trafic, știe să-l preia, poate să-l preia, până la urmă YouTube aparține de Google, care Google este foarte bună în a gestiona astfel de zone de trafic de internet și așa mai departe, dar sunt și situații în care acest lucru poate avea anumite probleme și atunci apar decalaje între perioada în care s-a postat clipul și perioada în care se transmite efectiv notificarea. De exemplu, sunt situații în care notificarea trebuie să apară în câteva secunde după ce a apărut clipul, ea apare la câteva ore. De obicei, aceste probleme, când YouTube are probleme cu transmiterea acestor notificări, sunt transmise și ni se spune despre asta pe contul de Twitter. Se cheamă Team YouTube. Dacă aveți Twitter, dați follow la acest cont, pentru că veți afla de fiecare dată când apar aceste probleme cu transmiterea notificărilor. Știți exact că ele există, poate nu veți posta clipul în acea perioadă pentru a preveni astfel de probleme și e un lucru bun să țineți aproape de YouTube, să vedeți exact când apar diferitele probleme ale platformei. Încă o noutate planificată de către cei de la YouTube este ca în Analytics să ni se spună câți dintre abonații noștri au apăsat efectiv acel clopoțel și câți dintre abonații noștri primesc aceste notificări. De multe ori ne uităm că avem 1000-2000 de abonați, dar facem 100 de vizionări pe clipuri. Asta înseamnă că foarte puțini dintre abonații noștri au apăsat pe clopoțel. Poate veți face mai mult ca să îndemnați pe oameni să apese pe clopoțel, poate veți începe să vă creșteți această notification score de care v-am mai spus și în trecut. Repet, sunt foarte importante persoanele care au decis să se aboneze și să apese acel clopoțel, iar YouTube ne va da aceste informații, vom putea să luăm măsuri mai bune, vom putea să prevenim ca persoanele fie să se dezaboneze sau să scoată acel clopoțel și mai mult de atât să crească numărul persoanelor care au apăsat acel clopoțel. Dacă ești interesat de trucuri sau sfaturi care să te ajute să domini YouTube sau Google, te invit să te abonezi la acest canal. De asemenea, nu uita să apeși și clopoțelul pentru a primi notificări în momentul în care am postat ceva nou. Iar eu până data viitoare îți urez SEO plăcut!